conformitate cu dispozițiile articolului 133 aliniat 1, articolul 134 aliniat 1 litera A și articolul 196 aliniat 1 litera B din ordonanța de urgență numărul 57 pe 2011 privind codul administrativ, a fost convocat pentru astăzi în ședință ordinară a Consiliului Local prin dispoziția numărul 517 din 12-12-2019 a domnului primar. Se constată că din cei 15 consilieri locali nu lipsește nimeni, prin urmare ședința este legal constituită și își poate începe lucrurile. Având în vedere că în, după primirea materialelor a mai fost inițiată de domnul primar un alt proiect de hotărâre, cel privind rectificarea bugetului pe anul 2019, proiect de hotărâre care a primit avizul Comisiei de Specialitate. Supun la vot proiectul ordinii de zi completat cu acest proiect de hotărâre. Toată lumea. Înainte de a intra în ordinea de zi, vă atrag atenția că la fiecare ședință să respectați prevederile articolului 223 din codul administrativ, care fac referire la conflictul de interese. Iar dacă vreun consilier are un interes personal la adoptarea uneia din hotărâri, rog să anunțe acum în vederea consemnării în procesul verbal. Dacă nu, îl invit pe domnul președinte de ședință, Ungureanu Vasile, să preia conducerea. Da. Bună ziua! Începe ordinea de zi. Primul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 4, 2019, al OTE Oțiuț, Comuna Oțiuț, județul Bacău. Proiect prezidențial de domnul primar, la avizare Comisia Economică. Discuții la acest proiect? Să scrie cineva? Supun votării, nu? Spune și mie ce stai pentru ce se vota. Pen împotrivă? Cine-i pen? Nu era. 15. Abținere împotrivă? Proiectul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 4 al școlii gimnaziale numărul 1, oricum. Avizare, Comisia Economică. Domnul Lugar. Favorabil. Discuții? Supun la vot. Pentru? Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul al 4-lea al școlii gimnaziale Oitus. Aviz, Comisia Economică? Favorabil. Discuții? Domnule consilier, discuți ceva? Nu. La vot, pentru? Trecem la proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului tehnic PH-ul pentru obligativitatea de investiții construire dispensar medical uman la localitatea Oitus, Comuna Oitus, județul Bacău. Avizare, Comisia? Favorabil. Comisia de Învățământ și Sănătate? Favorabil. Păi, președinte. Discuții? Se scrie cineva? Domnul Petrișor, altcineva? Avem un raport în formă de domnul Pascu Nicolae vis-a-vis de acest proiect. Dacă ați citit acest raport, ați fi constatat că domnul Pascu face referință la o lege care este abrogată de aproximativ 6 luni. Este vorba de legea 215 pe 2001. E abrogată cu codul administrativ. În momentul de față este în vigoare codul administrativ. Din aceste cauze, dacă nu suntem noi atenți, am mai semnat și domn primar, s-a dat și avizul, cred, ajungem cu proiectele la alte instituții și ne le întoarce. Și pe urmă ne întrebăm de ce durează atât de mult. Dar tocmai din aceste neatenții și greșeli. Pentru că se, mai mult ca sigur a fost un copy-paste la un proiect mai vechi și l-a plasat aici, iar noi acum puteam să votăm fără să ne dăm seama. Și
Din păcate, în ultimele zile am constatat că au fost și alte modificări prin hotărâri pe care le-am aprobat și nu le-am văzut. Niciunul dintre ele. Lucruri care nu sunt în regulă. Da? În prezent este în vigoare codul administrativ, da? Este ordonanța 57 și ar trebui să dea mai multă atenție. Noi nu avem aici obligația să verificăm legalitatea sau alte chestiuni, să urmărim prevederile legale. Noi aici suntem pentru a analiza oportunitatea și cele mai bune soluții. Nimeni nu analizează legalitatea raportului. Raportul și însușește fiecare în proiectul de hotărâre, în codul administrativ. Proiectul de hotărâre este cel care se va concretiza într-o hotărâre care va ajunge la o reabilitate. Este greșeala dumneavoastră pe care să o asume. Da, dar vedeți că până de la dânsul până ajunge la noi s-au mai dat atâtea semnături. Implicit Comisia de Specialitate din Consiliu. Nu știu dacă acest proiect de hotărâre va fi pus la îndeplinire. Spun aceasta pentru că pentru acest obiectiv, dispensar uman, s-au mai elaborat vreo două proiecte de hotărâri cu ani în urmă. Nu știu, actualul Consiliu se va dizolva în iunie, poate primarul nu mai fi ăsta. Dar nu știu dacă se va începe în ultimele 6 luni din acest mandat. Acest obiectiv. Deci vreau să răspund. Deci, când s-a fost de vizabilitatea, a fost 642, cum știm pe PNDL. După aceea s-a scos la licitație, proiectare, executare. Numai proiectul a ieșit suma asta, deci încă 600. Deja licitația este făcută, dacă noi aprobăm indicatorii tehnici, când permite vremea, să pune treaba. Da. Alte discuții? Să pun la vot? Cu modificare. Cu modificare. Cod administrativ. Nu se atașează, nu? Nu se atașează la documentație, nu se poate pune greșit. Se facă modificare. Deci să punem la vot. Aici să pun tot dată. Proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziției unei stații de filtrare și a unei stații de clorinare necesare serviciului apă canalului Sus pentru furnizarea apei potabile spre consum uman. În parametri admiși de licitația de vigoare. În vigoare. Proiectul este inițial de domnul Petrișor și domnul Bogdan. Avize. Da, așa vreau de completat, ați văzut că nu este semnat de legalitate proiectul de hotărâre, în original este semnat. Domnul Pascu s-a gândit după ce și-a întocmit raportul, având în vedere că l-a întocmit într-un timp destul de întârziat, s-a gândit să-l seroxeze dumnealui și el se roxase deja în 15 este și atunci n-a mai tras în 15 copii se rog. Dar este semnat de legalitate. Deci am coborât jos. Nu știu că nu era aici când au venit, domnul Apotabil. L-ai văzut pe Pascu? Cum? Nu era aici. Nu era aici. Nu știam că îți merg la Bacu. Ce-i chema? Era pe aici. Avem discuții. Să scrie la domnul Bogdan? Da, vreau să spun, domnul consilier, că acest proiect a fost făcut în urma raportului de la Serviciul Apă Canal, prin care s-a specificat că a luat amendă de la apa nu este conformă. Tot ne plângem că serviciul nu se susține, nu funcționează cum trebuie. Cred că următorul pas care trebuie făcut ca să funcționeze tot serviciul e să fie achiziționat această stație. Mulțumesc. Da, aici aș dori și eu aici să vă prezint și eu acest proiect de atenție. Investiția, într-adevăr, trebuie pusă pentru la anul, să fie amparamente. Banii au fost și prevăzut și anul acesta, da, în buget. Condiția, amendamentul meu, să se acea stație de clorinare, ce este acolo, să se pune pe domeniul public. Corect, să nu mai avem... Ca să respectăm legea. Să poate pune... Corect. Trebuie pus înaintea rezervorilor.
Am rezolvat situația juridică a pământului. Dacă nu mai vine... Domnul Apostol. Sunt de acord cu achiziția pentru că sunt necesare, și stația de protecție sunt necesare, pentru că trebuiau cumpărate, vaccinate cu ani, cu mulți ani în urmă. Pentru că apa trebuie să fie potabilă. Dar aici scrie în proiect achiziția unei stații culinare și unei stații de filtrat. Fără parametrii caracteristici, fără, eu cred că ar fi necesar un specialist să constate și, adică să nu cumpărăm orice stație, să cumpărăm stații de filtrare capabile pentru sistemul nostru de alimentare clar. Dacă îmi permiteți. De capaci cum? Dacă îmi permiteți. Aici noi am făcut demersul necesar, au luat câțiva reprezentați la câțiva care fac. Păi da, eu n-am avut de unde să știu. Păi nu, vă spune. Astea nu există așa. Și s-a convenit la o stație clorinare de 30 metri cub pe oră. Trebuie să luăm în calcul și extinderea. Da, ne-ar fi suficient o stație de 25 de metri cub. Dar am zis să punem 30 de metri cub, să fie în rezervă. Și suficientă pentru sistemul de alimentare de noi jos? Da, mai bun, mai avem jos de 18 km de apă. Extindere. Extindere de apă. Da. Ce, era necesar și până acum asta. Să știți problema care a fost cu terenul? Și este. Nu că mai este. Domnul Gigi, gata? Care este? Domnul Petrișor, spune. Îmi pare rău că nu este domnul Pascu aici, ar fi vrut să am un dialog cât se poate de serios cu dânsul. Este un raport sincer, nu cred că este făcut de el, acest raport, chiar dacă este sub semnătura dânsului. Dincolo de greșelile de redactare, de gramaticale și ce mai sunt pe aici, a făcut un raport foarte superficial. Dincolo de faptul că a întârziat, pentru că proiectul este făcut de prin 20 noiembrie și am cerut în regim de urgență și putea să facă, da? A scris aici 15 rânduri, nici 15 rânduri, da? I-a trebuit o lună de zile ca să facă un raport cu 15 rânduri. Sunt copii după rapoartele vechi, domnule, de aia e și perimată expresia acolo. Ne-a făcut referință în prima parte la legea 458/2002, dar nici nu ne-a zis despre ce este vorba în acea lege. Deci legea 458/2002 spune așa: prezenta lege reglementează calitatea apei potabile, având ca obiectiv protecția sănătății oamenilor împotriva efectelor oricărui tip de contaminare a apei potabile, prin asigurarea calității de apă curată și sanogenă. Sanogenă adică asigură sănătatea. Mai departe, domnul ne zice că proiectul, da, deci se aprobă pe baza unui proiect a căror caracteristici tehnice se stabilesc de către un proiectant. Noi prin proiect nici nu avem competența necesară în calitate de consilier, dar nici măcar nu avem expertiză în acest domeniu. Și dacă dânsul nu știe, singura persoană cu atribut să propună indicatori tehnico-economici este domnul primar. Conform codului administrativ, am văzut și mai înainte la dispensar, el este singura persoană care poate să propună acest proiect. Nu noi, în calitate de consilier tocmai local. Asta am ridicat problema cu... Și acest proiect este o etapă. Dar nu înseamnă că dacă acum se aprobă proiectul, o să se și achiziționeze. Da? Pentru că trebuie să se urmeze procedura legală. Documentația și amendamentul care trebuie... respectat. Mai departe, face referință la legea 50 din 1991 privind execuția lucrărilor și știm cu toții că casa de apă nu se află pe domeniul public, ci pe domeniul privat. Îmi pare foarte rău că o problemă atât de gravă, și o știm cu toții, a fost ridicată de mai multe ori în Consiliu în decursul celor 3 ani. Li s-au făcut și rapoarte de vreo 2-3 ori prin care mi s-a dus la cunoștință această problemă și el tratează cu superficialitate. Când am aprobat în aprilie bugetul, s-a avut în vedere achiziția dotări, așa este exprimarea în lista de investiri, dotări alimentare rețele, da, cu apă. Așa scrie în lista de investiții. Deci se putea face și până acum. Este pe domeniul privat.
Asta nu înseamnă că nu se poate sau nu sunt soluții. Ne legăm la mâini, domnule, gata, am scăpat, nu este. Spuneți-mi soluția legală. Soluția este legală, vă dau acum. Spuneți. Articolul 693 din noul Cod Civil. Zice așa. Superficia este dreptul de a avea sau de a edifica o construcție pe terenul altuia, deasupra ori în subsolul acelui teren, asupra căreia superficiarul dobândește un drept de folosință. Alineatul 2 zice, dreptul de superficie se dobândește întemeiul un act juridic încheiat între ambele părți. Deci, exista soluția legală de mult, doar că trebuia un pic să se caute și să se intereseze. Nu știu, nu, să știți că nu este soluția mea. Am întrebat. De la ședința care nu s-a ținut și până astăzi, am dat multe telefoane și am purtat multe discuții cu specialiști în domeniu. Și în domeniul juridic, și pe investiții. Și la DSP. Și la DSP am trimis adresă, n-am sunat. Răspuns? Încă nu, vă aștept. Mai au timp. Până pe 30 mai au timp. Este o problemă care chiar trebuie acordată atenție, pentru că e vorba de siguranța sute de oameni. Dar vreau să vă spun, cred că nu știți, dar este stație cu ultraviolete acolo. Dar dacă nu face față, păi, este. Stație, dar nu am negat. Nu am negat. Nu am negat. Doar că nu face față. În baza acestui articol, putea foarte bine să se discute cu turnatorul și să zică, domnule, haideți să încheiem un act juridic. Nu vrea, domnul, s-a discutat, am discutat în biura domnului. Nu s-a discutat această problemă, da? Am discutat, nu vor. Deci, primarul când a fost investit a zis că are relații la plătuitorii, la tornat, acum nu mai are relații. Ce de la când? S-a discutat, deci toți spun când a avut relații, când are relații. Deci până la urmă să înțeleg, știați de acest articol că se poate face, pe și ce ați discutat atunci? Păi discutați de voi să face schimbă în terenul ăla. Asta e altă discuție. Să putea merge, dacă îmi dați voi să-mi duc ideea la capăt, să discuta, domnule, până facem schimbul, haideți să încheiem acest act juridic ca să fim și noi în legalitate. Și să fie totul confort. Se putea. Dacă nu vreau de bună, puteam să facem și noi pe Cârcotașii și cerem un consiliu expertiză asupra podului de la Aleșunț și punem limitator de viteză. Cât se poate face dacă vrem să fim răutăcioși? De tonaj, pardon. Nu, peajul este să poate face limitator de tonaj. Adică putem să fim și noi răi dacă vrem. Și noi și ei, dacă suntem răi și noi și ei, n-am făcut nimic. Nu se dependeze, noi, deci cu podul de zare de pod, deci și-a făcut drumuri forestiere și nu se dependeze. Dar nu s-au realizat, domnule. Și ăsta din actuale se realizează. 80% s-au realizat. S-au realizat. Deci podul ocoli și evită podul de acolo. Deci nu putem condiționa, trebuie să găsim alte soluții tehnice, juridice. Corect. Este. Ne-a făcut referință la acest SF, care, dacă ne uităm pe nota conceptuală și pe tema de proiectare, nu se face referință la achiziție de stație, da? Este vorba de, pur și simplu, extindere rețea. Da? S-a aprobat ședința trecută, extindere dacă mai înțeleg. Extindere rețea și realizare? Nu, este extindere, atâta. M-am uitat pe proiect, nu face nicio referință la achiziția unei stații. Dacă vă amintiți, în noiembrie, când am stat și am discutat cu personalul de specialitate, domnul Bâscă, doamna secretar, doamna contabilă, și am vorbit despre această problemă, se discutase de atunci să se facă un SF și am cerut să fie separată achiziția de SF, pentru că SF-ul durează. După SF este proiectul tehnic, e vorba de documente, de avize și iar ne întinde pe 4-5 ani, dar nu rezolvăm problema care ne doare acum. Deci problema urgentă este calitatea apei. Și să fim conștienți cu toții că în orice moment ni se poate închide serviciul. Dacă cei de la DSP vor închide acest serviciu. Mai mult decât atât, acest serviciu este în subordinea noastră. Dacă e ca cineva să fie tras la răspundere, nu răspunde nici primarul și nu o să răspundă foarte mult nici domnul Boaciu Francis, care este șef serviciul. El ne-a trimis nouă, da? Rapoarte, și de acum obligația este la noi. Răspunderea este pe Consiliul Local. Și nu mai putem. Chiar îl rog, măcar până la finalul mandatului, oricum nu se mai poate adiționa până la sfârșitul anului stația, că nu mai este timpul necesar. Dar să se facă pașii necesari și să rezolvăm cât mai urgent această problemă. Dacă și turnatorul tot susțin că vor să facem schimb, oare că sunt de bună credință, nu cred că ar putea face un act de juridic de superficiu
ca să schimb, să ne apucăm de profit. Ei vroiau doar pe teren ca să le plătim noi în dreptul de certificat pe teren, aperent conductelor de pe drum. Da. Atâta vreau. Ei tot susțin că vor să facă schimbul, dar de ani de zile. Trebuie pus să presiune. Trebuie urgentat, schimbul pe teren. Putem face comisii și la nivel local să purtăm negocieri, că nu e obligatoriu să meargă doar domnul primar. Soluții sunt, dacă se vrea, soluții se găsesc la orice problemă. Trebuie timp, într-adevăr, trebuie răbdare, dar soluțiile se găsesc și să nu mai vină în fața noastră cu astfel de derapate superficiale. Bun. Mai spune acolo, vici, acum trebuie să fie altfel. Supunem la vot. Alte discuții, nu? Mai sunt alte discuții? Nu. Supunem la vot. O amendament sau amendament? Nu, nu e supus amendament. Prima oară, în forma inițială. În forma inițială și să se discute dreptul de superficie. Păi să înțeleg că mai propuneți un alt amendament, nu, pe lângă domnul vice a zis să fie amplasat pe domeniul public. Poate să fie și asta, s-a găsit soluție, s-a identificat terenul, să poate amplasa? Nu trebuie momentan la ora asta? Păi atunci... Ce facem? Aprobăm ce a zis dumneavoastră. Și dumneavoastră o investiție vreți să o faceți pe domeniul privat? În baza actului juridic, da? Da. Da, în baza actului juridic. La ziua de azi nu avem. În baza actului juridic, da? Domnule, pentru că altfel nu se poate. Nu ne legăm așa că vrei dumneavoastră. Un proiect scris de achiziție. Asta înseamnă că e o stație mobilă. Eu așa înțeleg. Nu este mobilă, domnule. Nu construcție. Achiziții e orice, o lucrare și o prestare servicii, tot o achiziție. De exemplu, dacă e să construiești, singura soluție este să facem schimbul ăsta de teren. E normal. Urgentat, adică trebuie să urgentăm. Că dacă tot lungim cu schimbul ăsta de teren, că nu găsim cineva ce însemnează stația, așa? Investiți elementar, dar era investiți. La ultima ședință ne-a spus că... Și dacă totuși tocatorul nu vrea. Dacă totuși tot la dorul nu vrea, soluția nu este supărătere. Și dacă noi mergem bătrânul, după aceea o să fie prezențele mai mari. După aceea, cum scrie după aceea, facem prietenele de doar supărătere. Noi nu trebuie să ne mai rugăm de tot la dor și de urcine. Dacă acum are așa prezență, când o să fie bătrânul, ia automat că o să crească pe teren. Teren, este... Ați venit, ați investit, o să fie altceva. Dar eu n-am, domnule, n-am cerut să se facă ilegal, dar v-am adus și ce se poate face. Să facem baza legii, oricum se face, adică nu o facem ilegal. Adică se aprobă și dacă e să faci construcția, să facem baza legii. Clar, nu o să face. Dacă se face în baza legii, domnul Bogdan, acum la ora asta nu e în baza legii. Domnule, punem acolo articolul următor. Câte articole am scris în proiect? 5 articole. Dar după articolul 3 punem, da? Să se încheie actul juridic, da? Dreptul de superficiu. Și după aceea punem un alt articol, dacă nu este posibil, dacă se poate formula oricum, se amplasează pe domeniul public. Sigur. Dar cum a zis dumneavoastră, adică nu ne putem crampuna că e soluția mea, că e soluția ta, că... Invers ar trebui, dacă poate fi domeniul public să se încheie cu un acord de superficiu. Corect. Superficiu. Și asta, dar în momentul de față nu există identificat un teren ca să putem discuta, nu? Hai pune un articol acolo. Da, dar cum zice nu, așa. Din punctul meu de vedere, noi ne cramponăm în articolul ăsta. Că dacă vrea să facă, se face ori pe domeniul public, ori pe superficie, se face. Articolul ăsta, sincer să fiu, nu cred că și are prea multă relevanță, dar asta e, asta hotărâți dumneavoastră. Ca să fie toată lumea mulțumită, punem ambele articole. Punem ambele opțiuni în același articol. Exact, domnul secretar, când am mai discutat cu Francis vis-a-vis de această stație de filtrare hidrodinale, el a venit cu o idee că a găsit cu parametri mobilă. Adică, și atunci am zis, băi, dacă aducem mobilă, nu mai ne încurcăm. Așa am spus și noi mobilă, dar acea stație trebuie să o băgăm în pământ, pentru că iarna este riscul de a îngheța apa. Da, și atunci... Chiar și mobilă tot necesită autorizare din punct de vedere al legii 50 și tot o să trebuiască un document care să ateste proprietatea terenului pe care am plasat această stație, mobilă fiind. Și mobilă găsim înțelegeri, domnul, și la coordonator. Proiectul în forma inițială. Forma inițială exact cum este
Păi, da, ne abținem toți. Cu, da. Îl votăm pe ăsta cu actul... Așa, așa cum a fost până la... Ne abținem toți, da. Și acum până la vot, acum cu actul... Cele două amendamente. Sigur, toată lumea, da? Dacă mergem cu actul de urmă, te votăm. Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului comunității pe anul 2019. Rectificat. Domnul vice. Aveți favorabil? Discuții? Să ne explice domnul. Da, imediat. Am citit și noi pentru rectificarea. Bugetarea. Cu rectificare. Păi, am primit bani de la... Sau ca să am niște bani încă? Da. Suma de? 584.000. Da, 500. Și am repartit să ajungem undeva, că oricum mai faci nimic. Asta e spunea de dezvoltare, a trecut de la beneficii. Dar te mai băgați undeva. Acum, acum ultimii zile s-au încasat și... Da, să ridicăm. Eu zic că e un lucru bun. Oricum, ce bani ești? De la prima PACO. De spate. Proiect de hotărâre privind construirea unui drept de uși și servitude asupra statului. Am sărit. Am văzut că e sărit. Hai să ne comandăm puțin. Da, să scase. Am încasat și ceva și ceva pus undeva, în un capitol. Oricum se folosesc. Tu până la vot. Da. Metro? Împotriva obține 5. Deci ăsta e 7. Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind constituirea unui drept de uși și servitute asupra unui teren aparținând domeniului public al Comunei Oituz în favoarea del gaz gri. Proiectul inițial de domnul primar. Avizare Comisia Agricolă. Favorabil. Discuții? Așa discuții. Trebuie să avem un gaz. E bine zis. Nu putem la vot. 15. 7 este un raport. Raport privind situația gestionării bunurilor aparținând domeniului public și privat al unității administrative teritoriale pe 2019. V-ați discutat aici? Poți să, cum s-a specificat un raport, o să vină după terminarea inventarierii pe anul raport, o să vină cu un raport detaliat asupra tuturor bunurilor care aparțin comunii. Acum, înainte de a trece la ordinea de zi, avem invitat doamna Da, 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 de arta populară la Oituz, de biografia tatălui meu, că de fapt aceea înseamnă casa Muzeul Gheorghe Grigore Kaiser, care este înscrisă în curis, dar așa e cel mai corect să fie casă particulară, pentru că se schimbă mai ușor rechizita. Adică s-au învechit sau am primit o vizită pentru filmări cu fotografiere. După aceea e clar că au loc niște ardere, asta nu mai vine, asta n-ar mai trebui, pune mandă. Nu se întâmplă așa dacă este la nivel de comună stabilit. E greu, așa numai la un cămin cultural se poate. Proiectele mele în curs de derulare ar presupune, în afară de ce am publicat și am reușit eu să fac cu banii mei, fără să mă stresez eu sau să-mi supăr membrii familiei, am publicat după ce am fost la 50 ani sare duc de la bacalaureat, am publicat Suflet Pereche, unde eu sunt reprezentativă aici printr-o diplomă specială a femeii care este credința. Credința nu înseamnă popătălești, cineva are un drum al ei. De fapt, e poezie. Înainte de aceasta am scris Darul Iubirii, pe care sper să reușesc eu să o duc la electură. După acei 50 de ani de la PAC, anul acesta, cu voia,
dumneavoastră, a tuturor celor care trăiți și cu voia talentului meu, am reușit să scot la o editură Portret de Prestativ, unde de fapt sunt comportamente umane pe care eu le-am observat prin discuție cu multe persoane, de, femei sau bărbați. Lucrând într-un domeniu în care, de unde am ieșit eu la pensie, în care am întâlnit copii, părinți, bunici, sigur că da, toate astea pe undeva au rămas și eu am reușit să le imortalizez aici. Și cu sufletul meu, mare mic cum este el, am oferit colegilor din Oituz, începând de la Paina Sărată, cu soția domnului Ionel, cu domnul Ionescu la Hârja, cu doamna Teușanu, cu doamna Jeni Comăniș, n-am reușit, dar îi fac o surpriză, o să o vizitez la Slănic, de Sfântul Nicolae, le-am oferit acest cadou, am trimis și în America la doamna, la Coca Gândea și la Marioara Ciubotaru, că toți am fost dintr-o, din aceeași promoție și cu voia lui Dumnezeu și a noastră, că am avut grijă de noi și a celor din jur care ne-au stimat, ne-au apreciat. Am reușit să fim în viață și sănătoși. Și atunci am reușit eu să-i felicit așa. Deci pentru promoția 1949, cei născuți în 49, acest an a fost un an jubilear și eu cred că toți am făcut ceva, indiferent unde am lucrat. N-am notat chestia asta aici, pentru că le-am scris la fiecare că reprezintă ce reprezintă, pentru că însemna să fie lucrat. Și eu nu asta am văzut. Lucrarea este de poiesis, cu statut de poiesis, are prefață, are copertă. Ei, astea sunt care au ajuns la editură, dar ce mă fac? Că eu n-am putut să stau cu minte, având în vedere că am cunoscut lume de tot felul, am scris maxime și cugetări. Nu că n-am mai scris nimeni, dar e vorba cum sunt puse cuvintele, pentru că le-am văzut și eu cumva și le-am imortalizat acolo. E vorba de cele patru personalități care sunt trecute în Biblie și cei care nu se includ în acele tipicuri. Adică, supradotații și cealaltă lume care nu este la nivelul de grup. Dar infinitul e prosper oricum. Se intitulează Infinitul prosper. Oricum nu o să o țin acasă, nu pot să o țin. Asta e tot ce am scris, am făcut cu sufletul, cu gândul meu, pentru că eu nu am ura. Există iubirea, dorul, dragul, dragostea și iubirea și dragostea. Sunt simbolul Sfintei Cruci. Sunt trecute și aici că, care este statutul meu poetic. Și nu pot să stau, am apărat, am protejat ființa umană cât am putut eu. E, nu-i numai atât. Am fost la ea și am susținut Arda Popular la Oituz. Este un studiu despre care domnul Ureanu știe, că am fost și la dumnealor și probabil că s-a tot gândit de ce nu le-am scos. Ei, le-am susținut la ea și la simpozionul internațional. Sunt și publicate, e și publicată lucrarea aceea. Am primit diplome. E, dar știți cum eu n-am trimis decât două, trei poze acolo și n-am scris niște chestii așa de detaliat pentru că vreau să fie un album. Și în album am acest drept să scriu de desubt ce reprezintă și arealul tematic, păsări, etc. Nu știu ce, pentru ca să fii mai subțin. Bineînțeles că o să mă interesez care e legea publicării, să nu fac pe nimeni păgubit de vreun hoț. Și atunci eu nu o să trec din ce casă este asta, pentru că am găsit o altă tehnică de a arăta cum s-a păstrat tradiția, în sensul că, domnul Ureanu știe, am făcut fotografii de ansamblu cu păstrarea zestrei, că de fapt asta este, că dacă eu de pe perete un singur trosober și o olcică de nu știu unde, nu știu cum să vă spun, nu e ce, nu mi se pare atât de concludent. Și atunci am să mă interesez cum este protejată populația, probabil scriu o adendă după toate imaginele astea, cu niște nume, nu case, că dacă spun casa cu toate merge, cu niște nume care m-au ajutat și cu mulțumire. Pentru că așa trebuie să ne protejăm și eu, în primul rând eu, ca să nu fiu interogată nu știu cum de o persoană care nici n-am văzut-o și nici nu știu, că cine știe ce i-a trecut prin minte. Așa că ăla aș vrea să-l scot, albumul acela este formidabil. Și dacă vă spun că proiectele mele nu se opresc și că vizez și genealogia localității comunei Oituz, schițele, vă spun tot ca să știți cam unde ajung, vreau eu să ajung. E vorba de schițele care le-a lăsat tatăl meu, pornind de la, de la reforma de la Cuzam și să ajungă la mine. Adică toate ajung la mine. Eu nu vreau să o scriu eu.
că eu nu știu să fac asta. Eu vreau să fiu coordonator și să văd ce aș mai pune și eu din punctul meu de vedere, de exemplu, caracterizarea populației, pentru că o știu foarte bine. Sau, da, geograful scrie partea lui, da. Istoricul va scrie partea lui. Eu o să-mi prezint muzeul prin familia mea, pentru că intră toată partea de cultură și tot așa cineva o să ne scrie nouă acolo o prefață, bine, o să am și eu un cuvânt de început și unul de sfârșit, că așa e cine scrie, dar toată lumea va participa și va scrie despre filonul lui și ce important și amintește și poate să scrie acolo, a participat la Război Bunicu sau ceva important de la boli, ciuma, astea, toate mi-au spus oamenii cum s-a întâmplat, cum a murit populația, cum a fost decimată, prin hainele acelea date de pomană. Ce să vă spun? Și fiecare are câte un secret în genealogia lui și bineînțeles că va ajunge la tata și apoi la mine. Deci așa, le vreau copaci, pomi fructiferi, pentru că sunt cele mai frumoase. Alea cu liste, ce să zică lumea, ia să scris asta și aici. Dar așa, în pom se vede cum de acolo mă duc la altul. Acum nu-i de azi. Dar eu oricum discut cu populația și lumea care m-a înțeles una populație și a zis da. Am vorbit cu doamna Teușan și a zis da, care e destul de greu de convins, fiindcă a avut și funcție de conducere, zice da, pot să mă ocup de această problemă după sărbători. N-am vorbit numai cu dumneavoastră, cu dumneavoastră trebuie să vorbesc cu toată lumea. Nu cu toată lumea implicată, dar cu toată lumea care poate să lucreze, în sensul că după ce își face arborele lui, ies fructiferi la doar camin. Dedesubt, contabil, se trece cei care au studii, numele, profesia, anii că sunt mai tineri, și întocmit. Deci trec eu acolo întocmit. Deci fiecare semnează în dreptul lui. Cine a întocmit semnează dedesubt. Cine a făcut harta aceea, schița și aceasta. Și bineînțeles că va caracteriza neamul lui, scrie 1, 2, 3, 5, 4. Eu am participat la așa o cercetare când inspectora de la preșcolar de la Bacău m-a implicat într-așa o chestie și am un medalion în cartea dumneei alături de marile personalități ale Bacăului și chiar 10 persoane am fost mai aproape de dumneei și ne-am consultat. Și ne-a trecut acolo. Consultanțe, așa, așa. Pentru că eu ziceam, păi și aia, așa e dragul, tu zic, bună, și aia, așa e adică. Doamnă, să lecturăm, totul e bun. Numai că se aspectează vrednic este, ca la preoți. Adică facem un lucru bun. Felicitări pentru efortul de pe dumneavoastră. Oricum, căutăm pătare să... Da, eu pot să vă las niște cărți, dar nu le pot lăsa chiar pe toate, pentru că asta o corectez, că vreau să o trimit la o editură acum. Astea vi le pot lăsa. Mulțumim frumos. Și astea nu le las pentru că numai atâta am și nu pot să le sporesc. Da. Am și eu. Mulțumim frumos și felicitări pentru efortul care îl depuneți și să fie constructiv. Mulțumesc, este cu tot dragul. Este izvorând din mine cu pasiune. Nu se oprește. Da. N-are cum. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc că m-a ascultat. Următorul. Da, ședința din 27 noiembrie. Cum vorbim, doamna? Angel Mirela. Angel Mirela. În ședința din 27 noiembrie s-a specificat că taxa de salubrizare pe anul viitor va fi de 22 de ron de persoană. S-a promis că va veni un reprezentant pentru discuții în ședința aceasta. Da, domnul vicepreședinte, dar o să vă dă răspunsul. Nu e. Doar să am văzut extraordinar. Doamna Angel, să vă explic eu. Nu va fi tu doar 2 idei și ceva, nu? Nu s-a specificat nimic, ați înțeles bine. Noi l-am întrebat pe domnul Rău să ne spună ce ar însemna ca și bani să ne acoperim costul. Doar atât, nu s-a spus că va fi taxa aia să va face 20 de lei. Nu, așa s-a înțeles. Așa s-a înțeles, mai asta. Așa s-a înțeles. Păi trebuie explicat și... Domnul Rău așa a fost pus întrebarea în așa fel și așa a explicat și el. După un calcul al lui, așa ori ar fi. Gunoiul nu se va scumpi decât grila care este, care a fost aprobat conform, undeva la un leu sau nu știu cât o să fie. Apropo, dacă tot am discutat, da. Având în vedere că nu a putut fi înscris pe ordinea zi acest proiect de hotărâre, dar fiind faptul că nu s-au îndeplinit cerințe legate de legea 50 privind transparența decizională, colega care l-a întocmit, întocmindu-l târziu,
O să facem o ședință extraordinară, chiar dacă nu e normal, dar asta e... O să facem. O să fie la începutul lui ianuarie, pe 6 sau pe 7, vă zic cât atunci. Puteți să fie explicat ca populația să înțeleagă prin această ședință să se transmite mai departe fiecare trebuie să înțeleagă. Și regulamentul acela la care ați făcut referire, care a fost amânat pentru ședința ulterioară, a fost înscris pe ordinea de zi a ședinței anterioare, dar a fost retras pentru cât cei de la Artis au zis că vor veni cu modificări și atunci se va face un nou regulament. De asta nu s-a discutat. N-a fost doar la nivel de Mărean cu OAT-ul, nu s-a fost la nivel de mai mult cu OAT-ul din Mărean. Dar informa nu s-a votat. Dovice. Da, știu că nu s-a votat atunci, da, nu s-a votat. Cu modificarea la gunoi. Doamna, a zicat problema. Dar ce știi, eu s-au legat 60 de bani. Da, e conform graficului care v-am aprobat. De anul trecut, da. Deci ca să știe cetățenii, deci cu 0,60 de bani. Da, cum așa? Creșterea anuală. 6,8 și 8, acum s-o fi 7,50. Cam așa. Creșterea anuală. Creșterea anuală. Aia nu ai să fie. Da, dar totuși trebuie să facem niște proiecte de educare a populației. Aici, da, sunt de acord aici. Da. Da. Și fiecare să gestioneze în așa fel cu noi, să intrăm în chiar și standarde care știu, să... tot domnule consilier. Purul Meguș, chiar și consilierul nostru, purul Meguș, la fața poții, nu sac, mai mulți. Să poată, că noi care știm, apă e un om bine. Da, păi trebuie să dăm exemplu, să avem... Că noi avem datoria să reducem cu noi... Cam 20%, 30% pe an. Trebuie din cont, dar mai mărit cu 30%. Da, da, da. De ce normal să vor crește prețurile astea? Altceva, doamna? Nu. Cine mai? Domnul... Da, eu vreau să spun că partea de sus, unde s-a turnat asfalt... Nume, prenume, domnul. Asfalt, domnul. Nu vreau să spun. Unde s-a turnat asfalt, ne rupim mașinile, unde... Coborâm de pe asfalt, unde facem stânga-dreapta, în partea de sus, de la casa de copii în sus, nu s-au făcut rigolile încă. Rămân așa până în primăvară? În primăvară, da. Lucrarea dată în știința adică nu lucrează, pentru că nu ne vedem voi ISC-ul să toarne betoane. Noaptea e principală. Acum, având în vedere că și vremea asta așa, dacă altfel nu mai discutam, că dacă era gheață, zăpadă, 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 scuturile, ne rupim bările din față. Acum e timpul frumos, domn vice, să putea turna beton, acum... Nu este ceva, dar a fost cu urmă, nu-i vorba, se pare beton, e fiertul. Domnul vice, s-a făcut gaura aia la cămin, care... Asta puteți să o facem și noi, până la urmă. Nu, s-a făcut, da, dar... Doamna de lume dă drumul la apă, mereu acolo, și de-aia așa se strica. O jumătate zi de muncă. Ai văzut că trebuie să sapi, să bagi piatră. Da, se strică iar pentru că se dă drumul la apă în drum. Păi am văzut. Păi și trebuie făcut ceva. Și nu numai acolo. Toată lumea dă drumul la apă în drum. Da. Păi să facă ceva, nu? Pihăz, mă, că vine rândă. Domnul... Mulțumesc. E tot? La ce? La asfalt? Vă oră din asfalt. La primă oară, să vă asfalt. E tot? Următorul, mai puteți la cuvânt? Sigur, da. Cum vă numiți? În primul rând vreau să... Cred că mă știi toată lumea, mai nevoie de prezentare. Da, pentru registrare, nu mai primul rând. Dacă sunt, dumneavoastră a spus că sunt invitat la... Dacă sunt invitat, înseamnă că am o invitație și... Nu, așa a spus la mine, cu cine vei. Cine m-a invitat? M-am auto-invitat. A spus că sunt... Invitați! Vă rog frumos, numești prenume. Gheorghe Coșa. Da, nu, dar nu știu. Dar nu știe unde ajunge. Filmarea, poate. Știi adresa. Poate vă întrebați de ce am venit. Am venit că sunteți foarte dragi. Și noi, tu ești foarte dragi. Și am venit cu câteva cadouri. Pentru că e luna cadouri și am venit cu câteva cadouri. Urăm mai repede că aveți copii de curând, dar ce aveți mai așa mai... Am înțeles, am înțeles. Sunt așa pe dinainte. Da. Dar nu știam unde au cuvântul mai cuvântul. Da. În primul rând vreau să prezint domnilor consilieri să nu mai fac atâta efort să-și prezinte raportul de activitate. Le-am făcut eu un raport de activitate. De ce? Dar le-aș citi raportul de activitate. Asta e raportul dumneavoastră de activitate. Deci, nu faceți așa, mâna, mâna sus, mâna sus, mâna sus. Raportul de activitate, câte pagina? Eu nu...
Vă rog să luați acest. Nu luați niciun domnule. Dar vă întreb. Nu, nu, nu sunteți de acord cu cadou, nu se refuză, nu? Păi, da, știu. Cât de acord cu ce ai făcut, băi? N-ai făcut nimic. Ce ai făcut, n-ai făcut consilier? Nu te mai încolo, tu te mai încolo, stai în spatele meu, băi. Nu te mai încolo, ești periculos. Da, mă. Sunt periculos? Te rog să nu stai în spatele meu. Da, mă, bruscaș, mă. De mine, dar nu stai în spatele meu. Deci nu vrei să primiți cadou, nu? Nu, nu, nu. Avem nevoie de cadou. Și mai am un cadou pentru domnul primar. Păi dați-l personal. Domnul vice, și domnul vice. Ce vreți aici? V-am adus o curea. Bine, mai strângeți cureaua, domnule. Nu aruncați banii, pe petrece, pe tarde, pe nu mai știu ce. Puteai să cumpăra mai scumpă, da, să strângi la bani. Eu vă las. Nu acceptă, nu acceptă. Deci nu acceptam nici asta. Dar ce petrece a fost? Nu te uită de nu s-au mai ținut. Avarea m-a bucat. Eu m-am luat de la Bogdan. Hai că vin colindătorii. Dacă nu mai vin colindătorii. Ședința următoare e joi pe 12 ianuarie. Păi va fi ordinar. Am întrebat de zis. Păi am zis. Și eu vreau să-ți la mulți ani. Spun la oameni. Să zic că s-aud, că eu sur. La mulți ani. 23 ianuarie 2020. Ordinar. Ordinar. Mâine, o să fie. Primiți cu colindul. Da, da, puțin. Da, faci așa. Faci copii frumoși. Treci canalul și ajungi și la seara. Faci și faci. Faci chiar am plăs. Dar câte ai? Nu mai are cum bagă scaua așa ca să-mi caut. Sau vrei să fii să fii? Mai poți antri și pleacă mai dincolo? Mai dincolo poți antri? Dar nu sub, așa. Veniți mai încoace, sunteți pe acolo. Veniți mai încoace. Hai, poți antri. Poți antri acolo. Hai, doi, nițelă. Hai, Nu e normal că s-a plimbat de la locurile lor, că a fost la poliție, s-a dus la... Nu să putem acolo da, unde să ne la arhitectură. Tu ce vrei să iasă baia în voie? Nu știu ce mi-a și vreau să zic că mă așteptam altceva din partea ei, dar nu știu rezolimii cu pic principal. Și copiii au crescut am Lăuda și cânta și vă bucurați.
Da. Ca să nu în campanie de când m-am plâns, mai mult cu spune. Urmează o scenetă, un scurt dialog dintre anul nou și anul vechi, cu elevii clasei a 4-a B de la școala de Dumnezeu. Frunză verde de moral, bună seara, gospodar, puțin am să vă vorbesc, anul nou să-l întâlnesc. Bună seara, veteran! Bună întâlnit, capitane! Tu ești Ștefan sau Mihai, glorios de când vei plăi, sau vrâna ta pălător al acestui brav popor. Anul vechi sunt tinerețe, la capăt de bătrânețe. Mi s-a întâlnit sorocul, ia-mi cu vrednicie locul. Mulțumesc, părinte, eu corul ce m-a suport. Uite că am îmbătrânit și sorocul mi-a susit. Multe n-am îndeplinit, tu ești tânăr plin de viață, deci ascultă-mea povață. După ce ai analizat ce eu am realizat, stai un pic și te scoate cum să ne aduci de toate. Fă ca anul care vine să aducă numai bine. Fiule, fii generos cu acest popor frumos. Dă-i belșug, încarcă-i gria, bine fie în România. Eu îți mulțumesc, dragă frate, pentru sfaturile date. Voi vedea ca fiecare, și cel mic și cel mare, va avea belșug pe masă și înțelegere în cap. Eu cât pot o încerca, ar mai bună să fie, dar asta o vom vedea în anul ce o să vin. Vă dorim la fiecare mult belșug și bună sare! Bravo! La mulți ani 2020! Și mâine anul se noiește, plugușorul se pornește, plugușorul șase voi, boișorul în alte noi, boișorul dinainte cu pornițe poleite, boișorii din jos cu pornițele de foc, boișorii de la roată cu pornițele de piatră. Urați plăcăi, mânați măi, plăcăi! Câți cărbuni sunt în cuptor, atâtea vite în obor, câte frunze în frunzare, atâția bani în buzunar. Cei din casă să trăiască, afară îi să-i învărească. Urați plăcăi, mânați măi, plăcăi! Seara de Crăciun.
zăpadă pe opinci, se iviră la fereastră cu colinde și tilinci. Se făcea când zor de aripi și miros de tămâie, în colindă mi se îngână pui de om cu pui de cer. Fămite numai ureche ca să auzi bătrân pământ, sus înleagă prins de stele când gurește pruncul sfânt. Cerușa deschis soborul de
mulțumim încă o dată. Mulțumim încă o dată.